E ziua lui, el suflă în română. Puneți mâinile la ochi. Pui o dorință. Pune și tu o mână, că am visat că trișează. Uite, mă, vede. Hai, pune și tu o mână. Hai, Andrinea, pune o mână. Nu, nu-i pune o mână. Nu tu, lasă pe el, lasă pe el. Așa, pune și tu o mână. Da, mai vezi ceva, Răzvan, acum? Hai, noi numărăm până la 8 și batem așa în față. Și când ajungem la 8, sufli cât poți să tare în lumânări și mâine, dragi, da? 1, hai, bateți-l în